Bine v-am regăsit, dragi prieteni și tovarăși! În acest clip aș vrea să evidențiez modul în care burghezia care a revenit la putere după 1990 caută nu doar să ascundă adevărul despre masacrul de la Grivița din februarie 1933, ci aruncă efectiv cu noroi în memoria muncitorilor care fie au fost uciși atunci, fie au fost persecutați de către autoritățile burgheze pentru lupta lor. Mai întâi în anul 1991, când regimul capitalist revenit la putere în România, a decis dezafectarea mauzoleului din Parcul Libertății, denumit în mod abuziv în prezent Parcul Carol, și implicit mutarea din mauzoleu a rămășițelor marilor eroi ai socialismului din România și îngroparea în diferite cimitire din țară. În acel mauzoleu erau depuse rămășițele mai multor luptători pentru drepturile muncitorilor și pentru socialism, între care și Gheorghe Gheorghiu Dej și Ilie Pintilie, despre care tocmai am spus în clipul anterior că a avut un rol central în organizarea luptelor muncitorești de la Grivița din februarie 1933. De asemenea, după 1990, casa memorială a lui Ilie Pintilie din județul Iași a fost vandalizată și demolată într-o noapte, iar vinovații nu au fost nici până în prezent identificați. Un alt exemplu de atac la memoria martirilor ceferiși de la Grivița este demolarea plăcii comemorative a acestora din Parcul Gării de Nord în 2005, sub regimul de tristă amintire condus de către Traian Băsescu. Din fericire însă, Partidul Alianța Socialistă, în prezent denumit Partidul Socialist Român, alături de mai multe federații sindicale, au restaurat monumentul la data de 16 februarie 2006. Monumentul din Parcul Gării de Nord reprezintă un simbol al luptei împotriva nedreptăților sociale, al luptei împotriva exploatării. O altă placă în memoria eroilor ceferiști uciși în 1933, cea care se află chiar la atelierele Grivița din București, a fost vandalizată doar în ultimii ani de mai multe ori de către bandele de huligani fasciști. La cel puțin una dintre aceste vandalizări a luat parte și gruparea de huligani fasciști numită Honor et Patria și fondată de cine credeți? De George Simion, pe care îl admiră unii care se dau comuniști, dar în realitate viziunile lor sunt fasciste. De ce spun că Honor et Patria e implicată în vandalizarea de la Grivița? Întrucât peste placa memorială a fost lipită o mizerie de sticker anticomunist care este folosit de Honor et Patria și cu care acești huligani au umplut străzile. Deci bandele lui Simion sunt implicate total în acest atac fără precedent față de memoria muncitorilor uciși în urmă cu 90 de ani. Să ia aminte toți acei pretinși comuniști care simpatizează în vreun fel cu AUR și cu George Simion. AUR e un partid total anticomunist și neolegionar, iar Simion, un huligan fascist, a cărui educație a fost făcută în peluzele din România, care sunt efectiv focare de fascism. În final, să nu uităm faptul că greva muncitorilor ceferiși de la Grivița a reprezentat un masacru cumplit, comis de burghezie, despre care nu se vorbește absolut deloc la orele de istorie în școli, pentru ca tinerii să nu vadă adevărul despre ce au însemnat partidele așa zise istorice pentru poporul muncitor și despre cât de criminali sunt reprezentanții claselor exploatatoare când își văd amenințate pozițiile. Însă noi, marxiștii, suntem deciși să luptăm pentru ca adevărul istoric să triumfe. Vă mulțumesc pentru atenție și ne reauzim în curând. Jos capitalismul!